Eu vă mulțumesc. Bună seara! Sunt Andy Caragea. Am contribuit la relansarea titlului de Almana. De 6 ani de zile lucrez împreună cu domnul Nicolau la acest proiect. La un moment dat, când am avut ceva de dezamăgit, am convenit că ne întâlnim la Berlin. Suntem la Berlin. Acum va trebui să câștigăm și războiul, adică viitorul. Și o să vă spun câteva cuvinte. Eu vin din afara mișcării SF, vin din lumea științei și îmi doream foarte mult un loc în care ficțiunea să se întâlnească cu știința. Benefic pentru ambele. Oamenii de știință sunt prinși și închingă a trei rigori. Rigoarea logico-matematică, rigoarea de limbaj, semantică și rigoarea experimentală. În clipa în care trebuie să vorbească, rămân mulți de cele trei rigori. Din cauza asta, dragostea pentru știință, mare public, scade, pentru că nu există comunicare. Pe de altă parte, dacă vrem să vedem clar viitorul, nu putem numai cu știința. Dacă nu scenarizezi, dacă nu îl expui în imagini plastice, nu ți-l poți închipui și analiza posibilitățile sale. Ca urmare, jocul științei și ficțiunii în crearea viitorului e un joc foarte interesant care merită motiv. Ăsta a fost principalul motiv pentru care am venit în acest proiect. Un almanac este un lucru foarte important și aș vrea să remarc aici. Almanacul Anticipație a apărut la fix 100 de ani după primul almanac românesc, scos de Junimea la Viena, în care s-a lansat Luceafăr. A creat cultură. Cum ar spune colegul meu, domnul Aroșinaru, care are un articol foarte interesant în almanac, a fost o întreprindere anticipativă. Ce înseamnă o întreprindere anticipativă? Înseamnă o întreprindere care creează un nou fenomen cultural și social. Anticipația a venit pe urma CPSF-ului și a creat un astfel de fenomen. El este chiar concret. Atlanticul, de exemplu, este o parte concretă și socială a acestui fenomen. Deci merita să ne întâlnim la Berlin. Acum, după 130 de ani de la primul almanac, după 30 de ani de la al doilea, gândul meu a fost să celebrăm cumva momentul de față. Se pleca în almanacul din 83 de la o anchetă. Una din întrebări a fost foarte inspirată. Cum va evolua comunicarea interumană în contextul apariției calculatorului? Vă dați seama, în 83 erau câteva HC-uri, Sinclair-uri foarte... intrate puțin în cultură calculator. Intuiția exista că va fi un impact mare pe comunicarea interumană. Ancheta este reluată aici, dar mai mult, noi ne aflăm în plină epocă Web 2.0 a rețelelor sociale. Ei bine, chiar în almanacul de hârtie am celebrat într-un fel, printr-o inovație, acest lucru. Fiecare secțiune a almanacului are un QR code care duce în site. În site, articolele pot fi comentate și completate. Am generat și un nume pentru asta. Fandomul naște un fantom. Fantom fiind un volum de impresii și contribuții ale fanilor pe lângă ceva iubit de către ei. Eu vă aștept în Fantomul Anticipația, vă aștept să fiți cât mai participativi, pentru că așa cum spuneam și acolo, nu ne adresăm nici cititorilor ca cititori de almanac, nici utilizatorilor, așa cum se spune în lumea site-ului, ci participanților, părtași. Vă vrem părtași la această aventură. Vă mulțumesc!